Cred că politicienii trebuie să fie controlați și nu am o problemă din acest punct de vedere. Aștept și eu ca să existe o rapiditate mai mare la acest nivel. Veți contesta această măsură? Eu am spus nu, dar avocatul meu a zis că ar fi bine să contestăm. Eu n-am nimic de ascuns și chiar vreau cât mai repede să finalizeze acest lucru. Eu știu întreg adevărul, echipa din primărie nu a făcut nicio greșeală. Se știe că în acea fabrică de zahăr s-a vândut cu un an înainte terenul de sub clădirile respective din fabrica de zahăr aparținând unui francez la vremea respectivă cu 10 euro. Faptul că primăria a vândut după un an cu 16 euro era o normalitate. Așteptăm răspunsurile. Când s-a discutat această măsură? În urmă cu 3 săptămâni sau 4 săptămâni. Nu vreau să fac speculații. Important este că astăzi Aradul face un mare proiect de dezvoltare. Până la urmă, aceste lucruri rămân în urma administrației mele. Celelalte vor fi trecătoare. Mulțumesc!